Domnule președinte, doamnelor și domnilor consilieri, soyez les bienvenus dans notre département. Franceza mea nu este una foarte bună și aș vrea să vorbesc în românește. A fost doar din prietenie o formă de... Monsieur le Président, Mesdames et Messieurs les vice-présidents, chers invités, soyez les bienvenus en Roumanie. Je vous l'ai dit aussi en français. Mon français n'est pas très bon, mais j'ai essayé de dire quelques mots d'accueil. Îmi face o deosebită plăcere să fiu gazda noastră astăzi și vreau să vă asigur Je suis très honoré de vous accueillir aujourd'hui au siège du Conseil. Vreau să vă asigur că de fiecare dată reprezentanții Consiliului General Loare vor fi primiți cu brațele deschise aici la Slatina, în județul Olteț. Je voudrais vous assurer que chaque fois que vous venez à Slatina, vous serez accueillis les bras ouverts par tout le monde. În cei 10 ani de colaborare este pentru prima oară când un președinte al Consiliului General Loare vine. Dans les 10 dernières années de coopération, c'est la première fois que le président du Conseil du Loiret nous rend visite. Ceea ce ne onorează și ne confirmă faptul Ce qui est très très important et agréable à la fois pour nous. Faptul că acest parteneriat este important și pentru dumneavoastră. Cette participation signifie pour nous que vous accordez une importance aussi grande que nous à ce partenariat. Vă felicit pentru funcțiile câștigate de dumneavoastră în acest an. Je vous félicite pour les fonctions que vous vous occupez à la suite des élections que vous avez eues l'année dernière. La fel ca și dumneavoastră și noi am avut alegeri în acest an și eu sunt nou. Tout comme vous, j'occupe cette fonction depuis peu de temps. Și cred că și pentru cetățenii din cele două regiuni este foarte important în la primul mandat să facem multe lucruri bune. C'est très important pour nous et aussi pour vous, puisqu'on est au début de notre mandature, de faire beaucoup de choses bénéfiques pour nos concitoyens. Salut și eu acest parteneriat și susțin acest parteneriat. Je salue moi aussi ce partenariat. Încheiat în urmă cu 10 ani de zile. Créé il y a 10 ans. Cred că prin acest parteneriat s-a creat cadrul instituțional unor dezbateri ample. Je pense que par ce partenariat, on a créé le cadre de discussion très ample. În diverse domenii de activitate, dans les divers domaines d'activité, tels santé, sănătate, educație, cultură, éducation, culture, agricultură și managementul situațiilor de urgență. agriculture et gestion des situations d'urgence. Intervențiile pe care dumneavoastră le-ați avut în cadrul parteneriatului Vos interventions dans le cadre de notre partenariat au fost benefice cetățenilor ont été vraiment bénéfiques aux citoyens din județul Olt și gradul lor de et ont bien servi à leur bien-être. Intervenția în domeniul sănătății. En ce qui concerne le domaine de la santé, prin dotarea Spitalului Județean de Urgență la vremea respectivă, neavând mari dotări, par le don de matériel médical pour notre hôpital départemental dans un moment où nous étions dans une situation plus délicate de point de vue financier. A reușit să ridice actul medical de la Spitalul Județean. Cela a beaucoup aidé notre hôpital. Între timp lucrurile s-au schimbat. À présent, les Consiliul Județean a preluat Spitalul Județean. ont un peu changé. L'hôpital se trouve maintenant sous la direction du Conseil Général. O să mergem asta acolo și o să vedem că și Consiliul Județean Olt a început să implice în dezvoltarea spitalului. Et vous allez voir que nous-mêmes, nous avons beaucoup investi dans cet hôpital.
De asemenea, odată cu acest parteneriat a luat ființă secția de franceză a Bibliotecii Județene Olp. Grâce au vos dons de livres, nous avons pu créer la section française de littérature pour les enfants. O secție de aproximativ 10.000 de volume Une de section carte, qui a environ 10 000 volumes. dar și cu casete video și audio și aparatura Mais necesară aussi pentru doué vizionarea și de ascultarea tout lor, le matériel audiovisuel nécessaire. care cred că a creat încă o nișă pentru tineri să aibă ce să facă în timpul liber. Je pense que ça a représenté une très belle manière pour les jeunes de la ville de passer leur loisir. De asemenea, schimbul de experiențe în domeniul agriculturii și avem aici Les pe échanges domnul Marinescu, d'expérience care este directorul. en ce qui concerne l'agriculture ont été elles aussi bénéfiques. Nous avons ici tout près de nous M. Marinescu, le directeur de la direction agricole. Înainte a fost directorul Camerei Agricole Olt și a participat la toate întâlnirile de-a lungul celor 10 ani. Il a participé à tous les rencontres concernant le domaine de l'agriculture. Il connaît très bien ce domaine. Schimburile de experiențe avute cu specialiștii dumneavoastră francezi au dus la creșterea gradului de cunoaștere în agricultură. Les échanges avec les experts agricoles du Loiret ont contribué beaucoup à informer les spécialistes de notre département. De asemenea, schimburile de experiențe între specialiștii Inspectoratului pentru situații de urgență cu cei din De même, les échanges departamentul avec noastră les experts du Loiret en ce qui concerne la gestion des situations d'urgence et notre expert ont beaucoup servi. toate aceste colaborări au creat un parteneriat serios Je care au, pense que tous ces échanges ont créé un partenariat solide care au realizat o relație stabilă qui ont conduit à une relation stable și sigură între cele două regiuni. et harmonieuse entre nos deux régions. De asemenea, întărind relațiile româno-franceze atât de cunoscute și evocate de-a lungul timpului. Consolidant en même temps les relations historiques qui existent déjà depuis beaucoup de temps entre nos peuples. Vreau să mulțumesc încă o dată Consiliului General Loiret pentru tot ceea ce a făcut în beneficiul județului Olp. Je voulais remercier chaleureusement pour tout ce que vous avez fait au bénéfice de notre département. Și să vă urez încă o dată bun venit. Et je voudrais De aussi data vous asta în limba souhaiter română, soyez les bienvenus. Și sper să aveți o ședere plăcută. J'espère que vous aurez un séjour agréable dans notre département. Monsieur le Président, Domnule președinte, Messieurs les vice-présidents, conseillers et conseillères, domn și doamne vicepreședinți, j'avais également les médias du județ d'Olt qui sont présents. domn și doamne reprezentanți ai presei, Et je les remercie. vă mulțumesc. D'abord des mots de remerciement pour votre accueil. Vă mulțumesc pentru primire. Je sais que les mots que vous venez de prononcer sont sincères. Știu că acele cuvinte de bun venit pe care le-ați pronunțat sunt sincere. Tant votre accueil a été chaleureux et attentionné. Primirea dumneavoastră a fost într-adevăr călduroasă. Je tiens tout particulièrement à remercier les deux Dana et Virgile de nous avoir accompagnés. Țin să ne mulțumesc nouă celor două, doamna Dana Lungu, director al Direcției de Dezvoltare Regională și mie și domnul vicepreședinte, delegația care i-a întâmpinat începând cu ziua de duminică. Nous sommes sincèrement très heureux d'être avec vous en Roumanie et ici à Slatina. Suntem realmente fericiți să ne aflăm cu dumneavoastră astăzi la Slatina. Nous partageons un certain nombre de points communs. Împărtășim un număr important de păreri comune. Notamment parce que nous également, nous sommes de nouveaux élus.
pour beaucoup. În ceea ce privește, în primul rând, faptul că suntem aleși de puțin timp în funcțiile noastre, Notre assemblée a été renouvelée à plus de 60% l'année dernière. adunarea generală a Consiliului nostru a fost reînnoită în proporție de 70% Et dans notre petite délégation, și în mica noastră delegație de astăzi, seulement 2 avaient eu le plaisir de venir auparavant en Roumanie. doar două persoane au avut plăcerea să mai vină cu altă ocazie în România. Mais aucun dans le cadre de ce jumelage. Dar niciuna dintre ele în cadrul acestui parteneriat. Il existe une tradition d'échange et une histoire commune entre la France et la Roumanie. Există într-adevăr o întreagă istorie a schimburilor între popoarele noastre. Et en 2007, lorsque le département du Loiret a souhaité s'impliquer dans un principe de coopération În internationale, anul 2007, când Consiliul General Loare a dorit să se implice în acest parteneriat cu județul Bihor, il est apparu assez naturel totul a venit dintr-un gest foarte firesc de tendre la main à nos amis roumains. de a întinde o mână prietenilor din România. Aujourd'hui, nous sommes présents à la fois pour nouer un contact et se connaître, Astăzi ne aflăm aici pentru a reînnoda legătura, pour faire le bilan de nos échanges et de notre coopération, pentru a face în același timp și bilanțul cooperării noastre anterioare et pour vous écouter aussi, pour savoir quelles sont vos attentes par rapport și de asemenea pentru a vă asculta, pentru a vă cunoaște așteptările. en toute transparence, Într-o transparență totală, car notre volonté est bien sûr de continuer à vous aider et à continuer ces échanges. pentru că dorința noastră este aceea de a vă ajuta și de a continua schimburile care au existat între noi. Nous attendons avec impatience d'avoir le plaisir de vous recevoir dans le Loiret et à Orléans. De asemenea, așteptăm cu nerăbdare să avem plăcerea de a vă întâmpina și noi în departamentul Loare. Et nous essaierons d'être aussi sympathiques et chaleureux que vous l'êtes avec nous. Vom încerca să fim la fel de amabili, așa cum ați fost și dumneavoastră cu noi. Să discutăm puțin împreună cu colega mea din Consiliul General Loare. Les hommes donc vous proposent que nous discutons ensemble sur les directions futures de notre partenariat dans les grandes lignes, bien sûr. Convenția de colaborare a fost semnată deja La convention de partenariat a déjà été signée și ca și domenii prioritare pentru viitoarea colaborare, et en tant que domaine de collaboration pour notre future période, am agreat de comun acord să continuăm cu domeniul agricol nous avons agréé de continuer avec le domaine agricole, și să introducem noi teme de cooperare, mais aussi d'introduire de nouveaux thématiques de coopération, respectiv turismul rural, tels le tourisme rural, educație éducation, și să insistăm pe schimburile de tineri, et aussi d'insister sur les échanges, sur la mobilité des jeunes. Și de asemenea, un domeniu nou pe care dorim să-l introducem în acest parteneriat este cultura, schimbul cultural. Un domaine tout neuf qu'on propose d'introduire, c'est le domaine de la culture. Vom încerca să punem în scenă piese de teatru de autori francezi și români. On va essayer de mettre en scène des pièces de théâtre avec des acteurs roumains et français, atât în județul Olc cât și în departamentul Loare. dans le département du Loiret et aussi dans notre département. În linii mari, acestea ar fi temele pe care le propunem pentru viitoarea cooperare. Dans les grandes lignes, voilà les directions de notre partenariat pour les 3 années à venir. În perioada următoare urmează să stabilim detaliile împreună cu colegii noștri din departamentul Loare, din Consiliul General. Après votre visite, on va établir probablement les détails administratifs de chaque point de notre collaboration. Și vom putea începe anul acesta primele acțiuni. Et cette année, nous aurons probablement les premières activités tout prêtes.
Merci. Bonjour à tous. Vă mulțumesc. Écoutez, cette coopération elle est très importante. On est entre les techniciens pour travailler sur cette coopération avec vous, sur les propositions. În ceea ce privește colaborarea noastră, desigur vom lucra cu tehnicienii pe fiecare tematică în parte. Du président Souris, de M. Leroux, vice-président, sur les orientations souhaitées dans le cadre de cette coopération. Direcțiile propuse și agreate au fost, desigur, discutate cu șeful nostru, domnul președinte și vicepreședinții Consiliului. Les thématiques proposées sont, comme vous l'avez indiqué, Tematicile propuse sunt cele pe care le-ați auzit de la doamna Lungu. le tourisme, Turismul, pour la rénovation des fermes, turismul rural, cu partea de renovare a pensiunilor, pour la jeunesse, pentru domeniul tineret. un jumelage avec les collèges, Propunem un parteneriat cu licee et les jeunes de și cu tinerii din județ în general. pour la culture, În ceea ce privește domeniul culturii, vous l'avez précisé, c'est un domaine nouveau de așa partenariat cum ați precizat și dumneavoastră, este un domeniu nou în cadrul parteneriatului, à travers cette pièce de théâtre qui pourrait prin intermediul pieselor de teatru. d'être de véritables échanges Am putea face adevărate schimburi, entre la Roumanie et la France aussi. schimburi între România și Franța. Sur le thème de l'éducation, elle est aussi très, très importante. Desigur, și domeniul educației este foarte important. Nous aurons probablement d'autres idées de collaboration Desigur, vom avea pe parcurs și alte idei de colaborare. Non, ce que je voulais préciser, c'est que ce que je souhaitais préciser, c'est que cette liste n'était pas figée et que Ceea ce justement, vreau să precizez de la bun început este că această listă de domenii și tematici nu este nici de cum impusă și închisă. La județul Olt, mă bucur că m-am putut să Je suis inscris à mon tour pour votre accueil si chaleureux et si să attentionné. vă mulțumesc în nume propriu pentru primirea călduroasă pe care ne-ați făcut-o. Pour moi, ce n'était pas une surprise parce qu'ayant eu l'occasion de visiter deux fois la Roumanie, Pentru mine nu a fost chiar o surpriză, pentru că am avut ocazia să vizitez România de 2 ori. je sais l'étroitesse des relations qui unissent nos deux peuples. Și cunoșteam foarte bine relațiile strânse care există între popoarele noastre. Par ailleurs, j'ai eu l'occasion au cours des années passées d'échanger avec des collègues du Conseil général du Loiret qui étaient venus en Roumanie. De asemenea, de-a lungul timpului am avut ocazia să discut cu colegii din departamentul Loiret care au fost prezenți în misiuni în județul dumneavoastră. Et ils m'ont toujours fait part de la qualité de l'accueil que leur avait réservé le județ d'Olt. Și ne-au povestit întotdeauna cu plăcere despre buna primire pe care au avut-o de fiecare dată în județul Olt. Par rapport à ce qui a été exprimé par notre président et puis par différents intervenants, În ceea ce privește spusele domnului președinte și ale colegilor mei de la Consiliul General, je voudrais effectivement souligner qu'il est nécessaire de poursuivre les actions qui ont été entreprises dans des domaines tels que la prévention, aș vrea să subliniez și eu importanța continuării acțiunilor pe domenii ca situații de urgență, situation et de prévention effectivement des risques, prevenirea agriculture. riscurilor, agricultură. Nous avons l'occasion de rencontrer régulièrement des responsables de la Chambre d'agriculture du Loiret. Am avut periodic plăcerea să-l întâlnesc pe responsabilul Camerei Agricole.
Et nous savons qu'ils sont très attachés au partenariat qui a été établi avec Și nous știu depuis plusieurs că années. este foarte încântată de parteneriatul pe care îl are cu Camera Agricolă Olt. Mais il est important également de développer de nouvelles actions. Este însă important să dezvoltăm și alte domenii de acțiune, et notamment des actions qui permettront, au-delà de la coopération technique, și este vorba despre acțiuni care vor permite, dincolo de aspectul tehnic, de renforcer les relations entre les populations să de nos deux întărim départements. relațiile care există între Et quel meilleur domaine pour renforcer l'amitié et les relations ce entre les domeniu mai peuples bun pentru întărirea relațiilor de prietenie între popoarele noastre que l'éducation et la culture. decât educația și cultura. Nous pouvons effectivement envisager d'établir des formes de jumelage entre collèges, Putem lua în calcul diferite forme de înfrățiri între liceele și școlile noastre, mais également d'envisager des actions culturelles communes, notamment dans le domaine du théâtre. dar să avem și acțiuni comune legate de teatru. Nous avons la chance d'avoir dans le Loiret un grand homme de théâtre roumain, Avem onoarea să îl avem în departamentul nostru pe un mare om de teatru român, en la personne de Matei Vichniec, domnul Matei Vișnie, et il est tout à fait prêt à parrainer l'échange dans le domaine du théâtre dont il a été question précédemment. și este gata să se implice în acest parteneriat pe această tematică culturală legată de teatru. Notre liste de domaines thématiques de collaboration, je pense que l'idée de la collaboration sur la gestion des situations d'urgence est très bénéfique. Pentru că de când au fost prima dată departamentul dumneavoastră cu situații de urgență, în România și special în județul Olt, s-a făcut un salt extraordinar și ar trebui totuși să mai continuăm această colaborare între specialiști, pentru că dumneavoastră aveți o problemă pe situații de urgență, în special inundații. Vous avez confronté avec des situations d'inondation très graves et je suis sûre que votre expérience va nous servir. Je pense que nous avons beaucoup appris de vos experts dans le cadre de notre partenariat. Și acest lucru trebuie continuat, pentru că, indiferent că se întâmplă o catastrofă din punct de vedere inundații, din fericire în Franța nu există noțiunea chiar așa de mare ca în România seismică. Nu există fenomenul cutremur. Malheureusement, vous en France, vous ne vous confrontez pas beaucoup avec les séismes, avec les tremblements de terre. Și atunci noi ne confruntăm cu această situație și ar Mais trebui nous avons assez souvent des tremblements de terre. în modul dumneavoastră de a face față situațiilor de urgență, în continuare cred și suntem siguri că vom colabora pe situațiile de urgență. Je suis sûre que nous pourrons vous apprendre de vos experts, même dans ce domaine. Da, sunt Georgiana Raicu, directorul televiziunii online VGTV și a revistei Semnalul Oltului, Râmnicului și Argeșului. Grupul de presă VGTV, într-un cuvânt. C'est la télévision Pentru că mai devreme se vorbea despre un sprijin în domeniul calamităților. Era vorba de inundații sau Nous avons parlé sur un appui concernant la gestion dans les situations d'urgence. sau a seismelor, care, din păcate, la noi se întâmplă mai des, da? Cu ce ar putea departamentul Loare să ajute județul Olt, efectiv? Comment pourrait le département le département de Loiret aider notre département? Și dacă îmi permit, L'aide sur cette thématique gestion
des situations d'urgence, notamment les tremblements de terre, parce que ça représente notre problème le plus fréquent. Având în vedere că unele construcții sunt destul de vechi în județul nostru și chiar în orașele chiar aici în Slatina, Département, nous avons beaucoup de bâtiments qui sont très anciens în ceea ce privesc seismele, iar et qui présentent un risque élevé de séisme. referitor la inundații, de 20 și ceva de ani nu s-au mai regularizat râurile, apele și este. Le problème des inondations et nous rappelle le fait qu'en Roumanie, depuis 20 ans, on n'a rien fait pour régulariser les courses des rivières. Dacă v-ați gândit și la acest lucru și cum ați putea ajuta, probabil. Ce problème? Mulțumesc, vă rog. Problème local. Je vous remercie de votre question. Non pas en prévenant, en canalisant le fleuve, Prin canalizarea fluviului, mais en prenant des mesures dans le domaine de l'urbanisme, dar și prin măsuri de urbanism, dans le domaine de l'éducation, în domeniul educației chiar, pour pouvoir mieux répondre pentru a putea răspunde mai bine, le jour où le risque sera une réalité. a răspunde mai bine într-o zi în care riscul va fi iminent. Mais c'est un sujet complexe, Este un subiect complex. puisqu'au mois de mai et juin dernier, În luna mai anul trecut, notre département a été soumis à des inondations très importantes, departamentul Loare a fost afectat în mod serios de inundații, mais en rien dû à la Loire. Non, enfin, ce n'était pas la Loire qui allait dans. Eh ben, și nu doar a fost cea care a debordat. il y a eu une pluviométrie anormale A fost o cantitate de apă anormală, pendant plusieurs semaines, voire plusieurs timp de mois. mai multe săptămâni, mai luni, Les nappes phréatiques ont monté ce au urcat, et petit à petit, tous les cours d'eau, les petites rivières, les rues, tous, și râurile mici ont débordé au Revărsat. s-au revărsat et ont tout inondé. și au inundat absolut totul. Alors, sur ce phénomène-là, Pe acest fenomen, nous n'étions pas véritablement préparés, chiar nu ne-am aflat pregătiți, mais tout le travail qui avait été effectué dar toată munca efectuată pour prévenir les inondations de la Loire pentru a preveni inundațiile Loarei nous a quand même permis ne-au permis totuși de mobiliser les administrations să mobilizăm administrația d'une façon que je considère remarquable. într-o manieră pe care eu personal o consider remarcabilă. Pour autant, Totuși, nous savons qu'il y a des axes d'amélioration, suntem conștienți că există axe pe care trebuie să le îmbunătățim, dont certains que nous pourrions partager avec vous. unele pe care le putem chiar împărtăși cu dumneavoastră. Je pense notamment à un logiciel Mă gândesc în special la un program que nous sommes en train de mettre en place pe care suntem pe cale să-l pregătim, pour que chaque commune du département pentru ca fiecare comună din departament ait un plan communal de sauvegarde, să aibă un plan comunal de salvare. qui est aujourd'hui un document réglementaire În Franța este astăzi un document obligatoriu. qui répertorie tous les risques dans une commune, El inventariază toate riscurile eventuale, toutes les mesures à prendre, toate măsurile de luat, préventivement, chiar toate măsurile de prevenție et tout ce qu'il y a à faire quand le risque est présent. și tot ce se poate face atunci când riscul este prezent. Dans notre département, În departamentul nostru, aujourd'hui, ce document papier acest document în format scris n'est une réalité que dans peut-être un quart des communes. nu este încă o realitate decât pentru aproximativ un sfert dintre comunele noastre. Notre ambition est que demain, 100% des communes puissent bénéficier de cet outil. Ne dorim ca în viitorul cel mai scurt, 100% dintre comune să aibă acest document. Mulțumesc. C'est un exemple, il y a d'autres, je ne vais pas être trop long, il y a Vreau d'autres, să gazăm. Asta este un exemplu. et voilà, il y a d'autres exemples que je pourrais citer et que je tiens à féliciter. Dar, desigur, există și alte exemple
Mersi.